Aici, în 30 august, luna 8 a 2021. Suntem la facultatea USA. Avem poftă bună, să aveți. Astăzi e ziua 1, revenim cu ziua 2. Facem vlog, prima seară. Cărți expirate. E destul de ok. Gen, mi-e plictiseală. La mulți ani, Diana! Deci o să... Cică-netul la fel de gras. How? Filme porno? Nu pot Dă-te așa, vreți să pun? Vă dau ce faci vreți voi. Tu scrie ce ești de acolo, tu. Aici am ziua 2. Lucina. La 5 stele. Nu, cel micul dejun, micul dejun. La 5 stele, menționează. Micul dejun la 5 stele. Pune acolo 5 stele. Bă, dați-mi și mie, că mie nu mi-a dat. Revenim cu informații noi. Da? Salută vlogul. Salut, salut. Păreri? Ce se schimbă tu când îl filmezi, tu vezi? Păi nu? Arătăm adevărata fată. Care e aia din față sau aia din spate? Adică... Mamă, n-avem tată. Arată surma. Vor și multitudini de artere. Prezența animalelor, da, tresură de animale și așa mai departe. Acum... Ne-am făcut un nou prieten. Am venit să vizităm peștii. Sunt super drăguți. Super drăguți, da! Onur, não tá onde é que é que tipo aí? Stai. Și am să-i muște. Îți ofer această floricică. Mersi. Eu rog să mă uit. Aici, ziua 2, suntem la prânz. Da, asta expres, nu suntem la prânz. Da, ce? Da, la prânz. Poftă bună să aveți toți. Aici cred că e felul 1. Nici azi nu mâine. Iau două, că voi mâncați ca hapsine. Poftă bună. Eu? Felul 2, așa e, nu? Da, e foarte bun. Mergem să vizităm alpinele. Ci că n-avem voie să facem. Mișcări bruște. Ce nu mai avem voie să facem? Și călăcie. Ia așa ca ruptul. Cina? Eu carnal, eu moric acolo în pat. Săracul mă vrea să... Dar făceai pe morți, cred. Amoare, nu te filmezi cu tine? Bă, și după aia Tu! Mi-au pus mămica medicamente. Mi-au pus medicamente, mămica. Mămicuța noastră. 2 săptămâni. Asta-i continuă.